Întrebarea următoare este dacă oamenii au ajuns cu rachete pe planetă, pe lună. Așa cum s-a zis, în anii 60 au ajuns fizic cu rachete pe lună. Este real sau nu? Nu este real. Am înțeles. Deci aselenizarea aceea de care s-a făcut foarte multă zarbă, vâlvă vis-a-vis de acea debarcare, să zicem, a omului pe lună, este o chestiune falsă. Da. Au fost cu un obiect oval, rotund, gri, Da. iar el îmi zâmbește și îmi spune că la ce mă gândesc e adevărat. A fost cu extraterestri în sine, Da. pentru că oamenii sunt anumiți oameni pe care noi deja îi numim că vorbesc cu extraterestri și ne ascund. E adevărat, pentru că o dat mâna cu ei, văd un om care a dat mâna cu un extraterestru și a plecat pe lună și ne ascund foarte multe. Și nu a plecat nimeni cu nicio rachetă, îmi spune că nimic nu e adevărat. Și nu a plecat cu nicio rachetă, absolut deloc. Tot ce ni se spun, ziare, cărți, filme contrafăcute. Am înțeles. De ce s-a folosit această propagandă? Pentru ce? În ce scop a fost folosită? Cu privire la Ei debarcarea omului pe lună, da? au obținut, pentru a obține un loc deja rezervat acolo, undeva,